microbiomul? Ce cauți tu aici? Tractul digestiv nu a reușit să ajungă și m-a trimis pe mine din moment ce locuim împreună. Îmi pare bine de cunoștință. Am auzit de tine. Tu ești practic toate bacteriile din tractul meu digestiv, nu? Nu sunt doar bacterii, ci și ciuperci și viruși. Yummy! În mare parte locuiesc în tractul digestiv, dar mă mai găsesc și în alte țesuturi, precum piele, plămâni, salivă. Stai liniștită. Cei 100 de trilioane de microbi ai mei sunt foarte prietenoși. Nu mă înțelege greșit, dar emisiunea se numește La cafea cu organele mele? Dar eu sunt un organ. Sunt ultimul organ pe care oamenii îl cercetează la ora actuală. E oficial? Ești organ? Da, de ce nu aș fi? Întrunesc toate criteriile de a fi organ. Sunt viu, autonom, îndeplinesc funcții specifice în corpul tău. Ia auzi, ce știi tu să faci? De unde să încep? Ajut sistemul imunitar, omori microbi periculoși, ajut în secreția de hormoni și neurotransmițători și multe alte lucruri. Sintetizez vitamina B, vitamina K, ajut în depunerea de grăsimi. Poți să-ți influențezi și comportamentul. Știi tu să faci toate astea? Da, eu am mult mai multe celule ca tine și mai multe gene. Tu, ca om, ai în ADN vreo 23.000 de gene, pe când eu am cel puțin 3,3 milioane. 3,3 milioane? Și nu mai vorbi ca unui copil, că suntem de aceeași vârstă. M-ai moștenit de la mama ta, pe care o iubesc. O știi pe mama? Într-un fel e și mama mea. Microbi de-ai mei sunt clone ale microbiomului ei. Deci eu și mama avem microbiomul identic? Nu chiar. Eu sunt în continuă schimbare. Trec prin cele mai multe schimbări în primii ani de viață, dar mă mai modific și după. Și cum te modifici tu? Îmi modific speciile de microbi din care sunt făcut. E bine pentru tine ca eu să fiu făcut dintr-o diversitate cât mai mare de microbi și să domine cei care îți vor binele. Compoziția mea este afectată de foarte mulți factori. Ce dietă ai, cum dormi, ce medicamente iei, inclusiv detalii de când erai mică. Cu ce lapte te-ai hrănit, dacă te-ai născut natural sau prin cezariană. Stai puțin. Ce legătură are modul în care m-am născut? Dacă te-ai născut prin cezariană, ai mai puține bacterii benefice și durează un pic mai mult timp până le dobândești. Și cum pot să mă asigur că microbii tăi îmi vor binele? În primul rând, prin dietă. Microbii se înmulțesc foarte repede, așa că în cam 3-4 zile de mâncat adecvat poți face mari schimbări. Ce mâncare îți place? Cea mediteraneană. Ador cruditățile. Orice cu fibre. Nu-mi plac grăsimile și zahărul pentru că mi-omoară bacteriile alea bune pe care le cheamă Bifidobacterium și Eubacterium. Ele te ajută în digestie și te protejează de bacterii urâte. Alte recomandări în afară de dietă? Somnul la ore regulate. Microbii mei au propriul ritm circadian și dacă nu respecti un program de somn, ei devin confuzi și fac greșeli. Bine de știut. Altceva? Să faci mișcare. Când faci mișcare, crești numărul de microbi care ajută la reducerea inflamației și a rezistenței la insulină. Dacă microbii tăi pot reduce rezistența la insulină, cumva un microbiom sănătos ar fi primul pas în prevenirea diabetului de tipul 2? Și nu numai. Eu de unul singur pot cauza și obezitate dacă vreau. Serios? Da. Dacă nu mă crezi, ia microbiomul unui om suplu, pune-l într-un om grăsuț să vezi cum slăbește. Cum se întâmplă asta? Foarte simplu. Una din funcțiile mele principale este să absorb nutrienți. Microbiomul oamenilor grăsuți conține mai multe specii de bacterii care se pricep mai bine la a stoarce toate caloriile din mâncare. Dar asta nu este singura explicație. Dar? Mai produc și pofte. Cum așa? Păi sunt făcuți din mai multe tipuri de microbi, da? Fiecare colonie se hrănește cu altceva. Dacă tu mănânci des ciocolată, îi ajuți să se înmulțească pe microbii care se hrănesc cu ciocolată. Și când vine ora mesei,
toată lumea va striga că vrea ceva. Dar pentru că cei care se hrănesc cu ciocolată sunt mai mulți, pe ei o să-i auzi mai tare și o să-ți dorești ciocolată mai mult decât orice. Recunosc că ți-am subestimat abilitățile. Mulți mă subestimează pentru că sunt mic, dar eu sunt de fapt un al doilea creier al tău. Apropo de asta, ai spus că poți să-mi influențezi și comportamentul. Poți să-mi dai mai multe detalii? Microbii mei trimit semnale la creier, iar acestea îți pot afecta memoria, curiozitatea, abilitățile sociale. Stai puțin. Vrei să spui că există, nu știu, o bacterie care mă poate face mai sociabilă? Da. De exemplu, Lactobacillus reuteri. Deoarece mama ta la naștere a avut o dietă bogată în grăsimi, tu nu prea aveai bacteria asta și erai un copil timid. Dar în timp ne-am mai schimbat. Interesant. Știu că universul nu se învârte în jurul meu și că sunt mai mulți factori care contribuie la tot ce am discutat, dar eu sunt totuși unul dintre ei. Și pot contribui inclusiv la boli cardiovasculare, autoimune, psihice și tot așa. Iartă-mă că te-am subestimat și promit că de acum încolo o să te hrănesc cu multe fibre. Yummy! Abia aștept. Plec că i-am promis tractului digestiv că nu stau mult. În regulă. Mi-a părut bine de cunoștință. Fibre, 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 fibre.